Salutare tuturor! Astăzi jucăm stand-off. Poate e primul meu videoclip, dar nu contează. Haideți să-i dăm tare și să începem meciul. Așa, hai să jucăm. Să-i dăm tare. Așa. Cât mai intră aici, apăsați și voi pe butonul de like. Hai până mai intră 3. Așa. Am încurcat un pic. Nu prea știu să joc chiar așa bine stand-off, dar de așa cum pot, așa joc. Am zis că nu pot juca chiar așa bine. Haide, unde sunteți? Scrieți și voi în comentarii cu ce jocuri mai vreți să jucăm. Aleu, m-am dus prea tare, m-am dus la ei. Cu sniperul m-a luat. Vedeți? Duceți-vă și pe TikTok, am cont și de TikTok, duceți-vă și acolo, abonați-vă, mă cheamă Cristiano 2808. Duceți-vă și acolo și dați un follow. Dar ce atâta mai e? Mă ia așa bine. Am numai un kill. Nu nimeresc omul. Nu prea joc eu așa tare bine, dar cum pot așa joc. Și m-a luat. Jucăm mai departe. Scuzați că n-am vorbit un pic. O trebuie să șed un pic fără voce. Haide, unde sunteți? Pe la spate vine. Ei știu numai pe la spate să vină. Dar și prin față tot mă ia. Așa. Așa, poate după mai facem un videoclip cu încă un băiat. Abonați-vă și la mr.silent. Abonați-vă și la el, că tot face videoclipuri frumoase. Tot cu stand-off le face. Dar ce nu nimeresc? Pe niciunul nu-l pot nimeri. Numai 4 kill-uri am. Numai 4 oameni am ucis. Cum? Așa ceva nu pot să iau. Sunt chiar așa de slab. Nu cred. Parcă când joc cu fratele meu, cu verișorul meu, parcă sunt mai bun. Cu prietenii mei. M-a luat cu cuțitul. Nu pot să cred. Unde sunt?
toți. Nu e, la spate. Cuțitul. Aleu, așa de slab sunt. Luăm pistoletul ăsta. Dacă pierdem, știu că e din vina mea. Nu mă faceți slab, știu că sunt. Vedeți? Nu mă faceți slab. Nu trebuie să-mi ziceți că eu știu. Și știu destul de bine că sunt. Aleu, cum pot așa ceva să fac? Prin perete. Acționată, eu vorbesc așa în română ca să înțeleagă și românii. Eu știu mai mult moldovenească. Așa, jucăm mai departe. Totul va fi bine. În ronda următoare poate voi fi mai bun. Schimbăm. Dacă vreți să-mi dați de prietenire pe stand-off, dați-mi. Să scrieți și în comentarii cu ce jocuri mai vreți să facem. Cu orice joc puteți să ziceți, că accept toate jocurile. Și să-mi dați o notă de la 1 la 10 cum am jucat. Că vreau chiar să mi ziceți. Jucăm până o să fim pe primul loc cu kill-urile. Să fac cele mai multe kill-uri din meci. Olea că e cam greu să joci. Știu că la unii e ușor lor, dar mie e cam greu. Că eu nu prea sunt bun cu stand-off-ul. Nu sunt bun chiar cu stand-off-ul. Stați. Ce face asta aici? Că și eu nu nimeresc. Așa atâta. Se încarcă jumătate de oră să încarcă arma. Ce frumoasă e arma. Nu e frumoasă, dar... Cum m-a luat? Nu pot să cred. Așa, bravo, Albert. Arma asta mai bună. Dar nimeresc el odată. Mai am 4 HP. Nu, că n-am luat, că aveam 4 HP. Nu îl puteam lua. Dacă îl luam, mă miram. Și eu. Pe 1 și a doilea. Aveam sniper și eu nu știam. Nu, de ce? Eu nu știam că aveam sniper. N-am dat vreți să pun pe el glonțul. Ce scriu ăștia aici? Toți.
România, da, și câți ani ai? Da. Păi, m-a luat fără să vreau. Este 3-2. Cum pot să pierd cu 3-2? E ca cu pistoletul ăsta apăsat în videoclip cum l-am luat pe unul, i-am dat fix în cap. Pe un prieten. Un prieten i-am dat fix în cap. De ce nu-l nimerești? Meciul ăsta e pierdut. Iar nu ziceți de mine că sunt slab, numai că nu prea joc tare mult stand-off. Nu joc foarte mult. Rar, numai când mă joc cu prietenii mă joc. Până la urmă nu uitați de notă în comentarii la 1 la 10 cum joc. Cum m-a luat? Nu pot să cred. Nu pot să cred. Cu cuțitul, cu ăsta-s bun. Și cu toate astea. Nu, că văd. Nu văd nică. Bă, ce mi se întoarce camera într-o parte în alta? Bă, ce slab sunt. Sunt tare slab, nu pot să cred. Cât de slab sunt eu. Nu, e că nu-l văd. Spune într-un colț și nu se vede nică. Nu pot să cred. Pe la spate, gata, am pierdut. Cum așa? Nu pot să cred. Mai dăm 2 meciuri și închidem. Nu pot să cred. Așa de slab îs. Așa de slab sunt români. Da, și câți ani ai? Așa, da. 31 pe cât? 24 vine la... Wow! Ne mă facem altă rundă, alt meci cu alte de astea. Haide să vedem. Care vreți să jucăm? Hai, asta. N-ai jucat. E scorță. Am jucat odată. Nu m-am judecat, dar nu știu nica cum să fac. Cum pe stand-off. Nu sunt bun deloc. Știți cum e, ascultați și nu judecăm. Pe ascultați și nu judecați. Dar dă-i odată. Și n-al nimeresc, că niciodată nu pot nimeri pe nimeni. Nu se începe runda cu asta. Și ca și un fel ce trebuie de făcut aici, noi n-am jucat niciodată. Cum aș putea eu să dau asta? Și mai așa.
vedem. Am avut niște defecțiuni și n-am putut să rămân cu asta, cu microfonul. N-am putut, că am avut niște defecțiuni. Așa jucăm mai departe. Haide. Haide că îi ajungem din urmă. Haide, i-am întrecut, este. I-am întrecut. Nu? Am uit la egalitate. Aia merge așa. Tata, ce? De ce spre ei? Așa spre noi. Ce-ți fac eu așa? Eu nu. Vreau să... Nu. Dar și trebuie să câștigăm. Să le... Noi ce suntem? Nu înțeleg ce suntem. Paulino, pacici trivela, Lucas, ce trivela. Nu-l văd, am încercat cumva să duc asta și n-am putut. Dar cum aș putea să-i omor pe toți și să nu... Pacici trivela, Paulino, pacici trivela. Acum pot să-i omor. Cum aș putea? Nu înțeleg. Încarcă-ți arma și fugi. Așa. Nu, Iulic, nu. Așa, du-te. Paulino, pacici trivela. Haide că putem. Nu-l văd și vine pe mine. Haide că putem, luptă strânsă. Hei! Nu, de ce că mi l-am luat pe ăsta? Nu, de ce l-am luat pe ăsta? Haide, băieții care sunt de la mine. Cum aș putea, că nu pot nimic să fac contra toți. Nu, fugiți, așa. Așa, vină, ce m-a speriat de el. Încoace că o să zic că i-am apărat. I-am apărat fix. Nu, hai că nu ne ajung. Nimeriești. Hai.
am câștigat primul meci și pentru primul videoclip. Vă rog din tot sufletul, abonați-vă și voi la contul ăsta, dați un subscribe, că vreau să ajung la mulți urmăritori și dacă vreți puteți să mă ajutați și voi. Așa, poate ne mai auzim când vine când o să mai vie încă un prieten meu și o să filmăm cu el. Așa, la revedere, ne auzim!